Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii februarie, mai precis perioada cuprinsă între 23-28 februarie, inclusiv, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de toate vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că aceasta v-a adus claritate, poate ghidare sau, nu știu, liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, așa că nu este necesar decât pur și simplu dorința fiecăruia dintre voi. Acum trecem la cărțile noastre și, dragilor, s-a produs o schimbare. Dacă nu s-a produs, se va produce. E vorba de fazele lunare. Dragilor, e posibil ca cu ceea ce vă confruntați sau energia prezentă să vină de undeva de pe 17 februarie, când am avut o lună nouă. Dar să știți că această lună nouă de pe 17 februarie nu a fost o lună așa random. A avut o conotație importantă. De ce? Pentru că a coincis cu o eclipsă solară anulară, numită și cumva inelul de foc. Ceva s-a întâmplat atunci. Ceva s-a întâmplat, nu știu, ați avut parte poate de o transformare, de un nou început posibil. Ceva s-a întâmplat. Dacă nu, atunci avem un nou ciclu lunar care va începe pe 19 martie. Și care va avea o anumită importanță pentru voi, poate legat de o călătorie îndepărtată, chiar foarte îndepărtată, aș spune, care pe voi vă va ajuta ori să vă eliberați de ceva, ori pur și simplu să treceți la acțiune. Este o energie foarte curioasă. Indiferent că vorbim de 17 februarie sau vorbim de 19 martie, când începe un nou ciclu de faze lunare, cumva începe o nouă călătorie, poate în viață, dar în care ori voi căutați libertatea, ori pur și simplu, în sfârșit, lucrurile încep să se miște pentru voi. Este vorba de evenimente importante, dragii mei. E posibil ori pe 17 februarie lucrurile să se fi schimbat brusc sau voi să vă fi schimbat brusc, sau ceea ce se întâmplă în această săptămână se va schimba brusc pe 19 martie. Și asta are legătură în mare parte, cum am mai spus, ori cu o călătorie în străinătate pe distanțe foarte lungi, ori cu o mutare, ori cu o legătură cu străinătatea. Dar unde la
aș spune la final, asta îți va da putere, îți va da noblețe, îți va da libertate și vei simți efectiv că lucrurile încep să se miște, dar se mișcă așa cum vă place vouă, liber, fără constrângeri. Foarte interesant această săptămână pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 23-28 februarie. Să știți că și energia acestor cărți transmit, mie cel puțin, îmi transmit ceva puternic, ceva important. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Răbdare. Ce frumos, dragii mei. Dragii mei dragi. Ceva va reîncepe, ceva, cum să spun eu, ceva care vrea sau energia ar fi aceea de a o lua de la capăt. Care este provocarea pentru voi? Un 7 de monede. Ce reprezintă acest lucru? Reprezintă răbdarea. Probabil că, mai indiferent, fiecare ce a investit, că ai investit bani, că ai investit timp, că ai investit energie, că ai investit sentimente, poate într-o relație sau într-o situație, acum fiecare adaptează. Cumva, această săptămână pentru voi este săptămâna în care vreți să se vadă ceva rezultate, cât de mici, dar să înceapă să se vadă, în așa fel încât voi, indiferent de ce ați investit, timp, bani, muncă, sentimente, să se vadă ceva. 7 de monede ne vorbește foarte mult de obiectivele voastre și de randamentul pe care acesta îl dau. E adevărat, posibil să fiți tentați în această săptămână să urgentați un pic lucrurile sau cel puțin să doriți din tot sufletul ca anumite situații să se miște un pic mai rapid și într-o manieră poate chiar și mai ușoară. Dar să știți că nu asta este soluția, e o soluție de moment. Important este să se dezvolte pe termen lung. Sunteți puși în situația în care să analizați diferite situații din viața voastră, în așa fel încât să alegeți, să triați. Dom'le, aici mai merită să stau, mai merită să investesc, ce am investit poate până acum. Să vă puneți această întrebare și probabil că de aici și această provocare. Curiozitatea voastră specifică pajul de spade foarte bine vă poate reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodiile de aer, cum sunteți și voi. Energia voastră este una curioasă, resursele voastre arată nerăbdare, arată curiozitate, arată ideea de a comunica, de a afla informații și doritori de noi începuturi, de noi direcții. Eu aș spune, întorcându-mă la pajul ăsta de spade, spune că e posibil chiar să și spionați un pic, așa, cu ghilimele de rigoare, da? Pentru că totuși sunteți observatori, sunteți curioși, comunicați adevărat, un pic mai timid, dar aveți și această, cum să spun eu, un spionaj subtil, așa. De ce? Pentru că nu sunteți naivi. Și sunteți într-o energie de analiză, în care puneți întrebări, cercetați. Cumva nu vreți să faceți pasul următor până nu înțelegeți pe întregime care este situația, contextul problemei,
este într-adevăr, cum am mai spus, răbdarea este o provocare pentru voi în această săptămână și eu aș spune că veți decide într-un final că se merită cu acest 2 de cupe, că există reciprocitate. Acum, poate să fie vorba de o situație la locul de muncă, poate să fie vorba, nu știu, poate de o situație financiară, vreo propunere de bani la care nu erați foarte siguri sau de dragoste, da? Dom'le, se merită să salvezi, de exemplu, dacă aveți o anumită problemă în relația voastră, se merită, adică este necesar să mai am un pic de răbdare, am pentru ce să lupt, am pentru ce să-mi consume energie, timp, bani, poate, sentimente și se pare că veți ajunge la decizia că da. Da, pentru că eu spune că chiar dacă unii dintre voi erați pe punctul de a renunța la ceva, indiferent, voi adaptați la situație. Mult prea repede, e posibil ca la ceea ce voi dorea să renunțați, totuși are potențial. Așa că aș spune că este necesară o evaluare, o conversație de clarificare, iar rezultatul chiar poate să fie o apropiere reală. Nu știu, că e în relație, că e în parteneriat, că e o reconciliere sau chiar o colaborare profesională ar putea să fie, nu? O propunere de asociere, de ce nu? Aș zice mai degrabă că un anumit dialog sincer poate să schimbe dinamica acestei provocări, acestei situații. Este îndemnul, ca să spun așa, înainte de a lua o decizie definitivă, totuși verifică, discută, comunică, vorbește și o să fiți surprinși, pentru că 2 de cupe, în special pe partea asta sentimentală, cumva aduce foarte multă pozitivitate. Foarte multă pozitivitate. Și puteți redescoperi lucruri care chiar o să vă surprindă plăcut. Haideți să vedem acum ce ne spun constelațiile și are legătură probabil cu aceste energii și cu acele date pe care eu vi le-am dat la începutul lecturii. Iar această eliberare, ținând cont de cărțile de tarot, aș vedea-o mai degrabă ca o eliberare de gânduri, o eliberare de sentimente de vină, poate, sau o eliberare de, cum să zic eu, de acea stare de slăbiciune, în care practic îți recapeți puterea. Numai un pic, mi s-a stins lumânărica. Am rezolvat și cu lumânărica, haideți să vedem ce mesaj are pentru voi oracolul constelațiilor. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, pentru perioada 23-28 februarie. Sunt multe, mai încercăm, ia să vedem. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei. Și l-avem pe Pegasus. Ce credeți? Creativitate și libertate. Te vei elibera de anumite constrângeri și vei zbura către noi orizonturi pentru a căuta acele lucruri care să te inspire. După cum bine vedeți, nu este întâmplător, de multe ori o spun, în cartomanție nimic nu este întâmplător și nu sunt coincidențe. Aici avem un cal și aici îl avem desigur pe Pegasus, un cal mitic care formează și o constelație și amândouă ne vorbește de acțiune, de eliberare, de
de creativitate până la urmă. Interesant, nu? Te vei elibera de anumite constrângeri, te vei elibera de anumite gânduri, pentru care va trebui să mai aveți un pic de răbdare, să vedeți. Eu zic că se pare că merită timpul vostru pierdut sau sentimentele sau... Până la urmă, nu neapărat sunt pierdute în momentul în care observi că nu iese nimic bun. Dar din ce văd eu aici, totuși energia voastră este o energie bună și se pare că se merită. Și în felul ăsta, efectiv, te eliberezi de absolut toate gândurile astea negre, toate lucrurile care te-au presat în ultima vreme. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această ultimă săptămână de februarie. Sper ca mesajele să vă fie adus așa un pic de claritate, un pic de ghidare și, de ce nu, o nouă viziune asupra vieții. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături până la sfârșit și până la o nouă lectură. Nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, așa că gândiți, zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.